culturală europeană. Istoria care ne fascinează totuși. O să vedeți, mâine o să fie o discuție care nu poate să nu vă fascineze. Vă spuneam de acel roman care se cheamă Haos. Și nu știu de ce, prefațatorul a fost prost dispus, a făcut o depresie de care vorbeam la început. Îl caracterizează pe autor și zice, păi da, autorul a luat așa niște rămășițe din trecut. Nu există rămășițe din trecut decât dacă faci Alzheimer și atunci îți amintești asta, asta, asta. Cum rămășițe din trecut? Nu, cartea este absolut fermecătoare și toate elementele ei se pot aduna foarte bine. Da, sigur, istoricii nu pot să scrie o istorie globală de la facerea lumii până astăzi. Și sunt siliți să lucreze pe epoci. E una din epocile cele mai frumoase, cele mai colorate, cele mai interesante, dar care totdeauna a dat subiect de discuție, a fost epoca fanariotă. Nu e invenția noastră, înjurarea fanariotismului și a fanarioților. S-au înjurat între ei în epocă și a mai fost cineva, sau ăștia sunt mai mulți. Au fost dragi și iubiții noștri istorici romantici, Mihail Cogălinceanu și Nicolae Bălcescu. Tot ce e rău de la noi vine de la fanarioți. Să știți că asta e o caracteristică a noastră. Și nu cred că putem să facem ceva. Cu alte cuvinte, străzile sunt desfundate. Păi zice, sunt așa din vremea comunismului. Eu arunc gunoiul de la etajul 9. Păi mai simplu, nu? Decât să mă duc, nu știu pe unde să-l duc. Păi zice, să vină președintele să curețe strada. Această pasare a responsabilității, știți cum ne-a prins de bine pentru acești fanarioți? Tot ce a fost rău. Faptul că nu ne ținem de cuvânt, că întârziem, că zâmbind, vă trag pe sfoară și de la fanarioți ni se trage. Șpaga! Nefotul meu îmi face, n-are nicio specialitate, dar el știe foarte bine. Tanti, fanarioții ne-au învățat. Și îmi ține un discurs, dacă plec cu el din București, asta sunt. Îmi explică cât de ticăloși sunt acești fanarioți. Oricum să vă spun, e un secol absolut fascinant. Noi avem puțin iluminism. Li-l datorăm. O organizare. Primele legi. Statală. Sigur că da. Pentru că dura lex, sed lex. Cu alte cuvinte, legea e nenorocită. Și toți simțim că-s legi fiscale, că-s legi... Bă, toate legile din lume nu ne convin tuturor. Dar măcar știi de existența lor. Nu? Ori, începutul de legislație aplicată la nivelul macrocosmosului se operează acum în secolul fanariot. Este vorba de un învățământ, un învățământ organizat, pentru că nu iau numai capetele de fanarioți, eu iau și toată pleiada, toată pletora de oameni care au venit odată cu ei. Vin profesori, vin arhitecți, vin pictori și încet, încet România se deschide. Și mai e un lucru extraordinar. Nu ne place acum așa cu o falsă cochetărie să spunem, vai, în 2008 am intrat în Europa, cine e ca noi? Nu e adevărat, totdeauna am fost în Europa. Vă vine să credeți, de la 1789-1790, unui ziar de modă nu-i trebuiau decât 2 săptămâni să ajungă de la Paris la București. Până în 1989, și asta vă spun din proprie experiență, să știți că citeam Le Point, Le Figaro, Paris Match și după 6 luni. Și să știți că nu venea prin poștă. Nu, venea ca... De la vecinii care aveau... Iată! Așa că să măsurăm puțin și lucrul acesta. Și iar așa, nu, eu nu sunt feministă și n-am complexe de astea, că nu știu ce nu s-a întâmplat, fiindcă
n-am fost bărbat. Nu, dar trebuie să vă spun că vectorul, elementul cinetic care a permis această influență occidentală, să știți că au fost femeile. Adică nu-i vorba numai de filozofie, de academiile princiare de la Iași și București, dar e vorba și de viața cotidiană, e vorba de modă, e vorba de bucătărie, e vorba de aranjarea casei, să face cu un preț. Că, de pildă, o să vedeți, nu toți boierii sunt foarte încântați că nevasta-i cântă la clavir. De mine când te ocupi? Mă ocup eu și de tine, dar lasă-mă să cânt, nu mai cânt și ea și sparge clavirul cu toporul. Se întâmplă și lucruri din astea. Da, astea rămân așa, izolate. Femeile comunică extraordinar de mult. Și aici poate că Tudor Dinu vorbește mai puțin, dar trebuie să vă spun că sunt mii, mii de documente cu comenzi de mărfuri. O să spuneți ce, bun, pot să-mi fac o comandă pe internet, dar cel mai simplu mă duc la Mega Image și mi-au mai știu eu ce. E mai complicat în epoca asta și atunci aceste scrisori adresate mai ales de pildă din țara românească către Sibiu sunt o adevărată literatură. Marele negustor român de la Sibiu primește scrisori de tipul ăsta. Am nevoie de o trăsură, dar să fie rumeioară, să nu fie vreo coptură, vreo bătrâncioasă, dar aia e o trăsură. Și sigur că trăsurile astea se aduceau de la... Se aduc acum mașinile second hand. Povestea se întâmpla, mutatis mutandis, cam la fel. Lumea e foarte atentă, dar din lista asta mai ies niște lucruri. Păi ăștia comandau ananas. Comandă și o colivie cu papagali. Deci vrea să aibă un papagal în casă. Nu știu, e bărbatul prea tăcut și încăpește papagalul. Ceva poți să te gândești, nu? Nu mai spun de lucrurile de modă, de îmbrăcăminte care sunt extraordinare și atașează și o bucățică de stofă, uite ce culoare vreau. Și încep cu mutre, că e așa, că dungile erau așa și ele vroia drepte și toată această conversație, o să spuneți ușuratică, dar asta e viața cotidiană. Să nu credeți că viața noastră cotidiană în spațiul românesc a fost mai săracă, mai cenușie decât a celor din jur. Suntem extraordinari. Există o editură la noi și primăria noastră o onorează mereu ținându-i cărțile. Aici este vorba de Paideia. Ăștia s-au specializat în bucătărie. O să rămâneți uimiți. Ce cărți extraordinare apar în epocă. Este o carte de bucate a lui Șerban Cantacuzino. Poate rețeta care o să vă facă să salivați cel mai mult este creierul de vițel. Și eu am făcut câteva festivaluri de astea gastronomice, n-am putut decât să las publicul să saliveze, pentru că e destul de greu să-i ofere acest creier. Noastră știți că după accidentul cu vaca nebună, acum o să spună toată lumea că asta a fost un aranjament, nu știu să vă spun, de ajuns că în spațiul românesc nu găsești creier de vițel. Deci trebuie să mulțumești cu creierul de porc, care are toate virtuțile, dar e mult mai mic și nu poți să faci rețeta aceea. Această carte de bucate a lui Șerban Cantacuzino s-a tipărit și acum se înmulțește. O caracteristică a noastră, a românilor, e puțin lipsa de măsură. De ce? Pentru că, de pildă, acești oameni de la Paideia sunt foarte drăguți. Dar acum n-ai decât cărți de bucate, ca și cum noi nu mai facem altceva decât să mâncăm, să mâncăm și iar să mâncăm. Nu e chiar așa. Deci trebuie să deplasăm puțin interesul și spre alte lucruri. Aceeași
epocă fanariotă extraordinară, este ilustrată într-un album, cred că printre dumneavoastră, printre oamenii tineri de tot, vă întrebați, Văcărești, ce e asta? Știți ce a fost Văcăreștiul? A fost un focar de cultură extraordinar, prin construcție, a fost o mănăstire nemaipomenită, a fost un palat domnesc și a fost un adăpost de manuscrise. Manuscrisele acestea aduse din Orient erau râvnite. Nu încep să vă spun că au fost furate, că s-au organizat grupuri de falsificatori sau nu știu, nu s-a întâmplat nimic din toate astea. Manuscrisele existau ca atare. Și începe să se intereseze de ele și regele Franței. Și începe puțin discuția. Da. Bine, vinzi? E, trebuie să fim mândri că în spațiul nostru s-au găsit asemenea lucruri pe care să le râvnească un om, cum a fost Ludovic al XV-lea, care, sigur, putea să adune și să acumuleze alte lucruri decât mulți, mulți dintre noi. O să întrebați ce s-a întâmplat cu toate aceste comori ale lui Constantin Mavrocordat. Nu vreau să fiu pesimistă, nu vreau să vă supăr, dar trebuie să luăm aminte la un lucru, că și asta e o caracteristică noastră. Rămânem străini de tradiție, rămânem străini de grija de a păstra niște lucruri. Și așa se face, pentru că, sigur, Văcăreștiul, cineva a spus, păi ce s-a întâmplat, s-a făcut pușcărie. Pușcăria, să știți că n-am făcut-o noi. Pușcăria de acum era din secolul XIX, decăzuse. Toată această frumusețe acumulată acolo în secolul XVIII s-a dus oarecum dracului. Și așa se face că astăzi, dincolo de faptul că mănăstirea nu mai există, dincolo că tot spațiul acela ar putea să fie splendid refăcut, un lac ecologic, un spațiu din ăsta cu păsările alea, ajunse acolo, cine știe, caută și ele un adăpost, nu se întâmplă nimic. Dar până una alta, rămâne interesantă această carte pe care a făcut-o o fetiță foarte, foarte drăguță, Beatrice Todirean. Vă recomand, o să vă umple de încântare. E ceva în spațiul românesc, e un lucru pe care îl privim cu simpatie, dacă ne laudă, și îi dăm dracului, dacă ne înjură. Dar hai să încercăm să rămânem optimiști. E vorba de ceea ce se numește imaginea celuiai. Cu alte cuvinte, sunt călătorii străini veniți în spațiul românesc. Sigur, e dispoziția mea. Sunt prost dispus. Sunt diplomat, sunt călător și trec prin spațiul românesc. Un lucru îmi place, un lucru nu îmi place. Dacă facem așa un sumar, trebuie să vă spun totuși că acești călători străini există o serie mare, mare de tot, începută din secolul XIV, merge până către 1830. Nota dominantă e totuși pozitivă. Străinii sunt uimiți, pentru că dincolo de noroaie, nu vă spun nicio noutate, drumuri desfundate, există omul. Există această generozitate, această luminozitate care se citește pe chipul românilor și care îi face pe toți să fie absolut încântați. Unul dintre cei mai reprezentativi observatori străini rămâne Paul de Alep. Sigur, el este un
prelat, secretarul cuiva, umblă încet, încet, dar descrierile lui sunt foarte interesante. Și pentru acei dintre noi care își păstrează curiozitatea pentru genul ăsta de literatură, să știți că îi poți urmări până la Revoluție. Ultima carte, Se întorc roșii, a lui Stelio Culoglu. E un ziarist grec care cade în capcană. Dumneavoastră știți foarte bine ce s-a întâmplat în 1989. Au fost aceste zvonuri extraordinare, că sunt 10.000 de morți colo, că sunt 40.000 de morți. Cade și el în capcana asta. Este reporter internațional și aruncă această pastilă pe mapamond. Sigur, treaba se întâmplă pentru că mijloacele de comunicare sunt altele. Ăsta își scrie încet, încet impresiile și această ultimă ediție îi se datorează fetei vicepreședintelui Academiei, el a murit, Virgil Gândea. Cartea rămâne însă foarte, foarte interesantă. Ce să vă întreb? Vă place dragostea? Să spuneți, depinde. De la vecini, am încercat-o și eu, să n-aud. Fiecare, știți, reacționează după sine. Există însă, mai ales acum, în secolul nostru, hai să recunoaștem, noi suntem foarte pragmatici. Lucruri care înduioșau acum 100 de ani, moravuri care erau proprii societății românești acum 100 de ani, astăzi, dacă v-aș spune că o fetișcană, iată cât suntem, 7 și jumătate, o fetișcană de 18 ani, la vremea asta, nu putea să circule la 1900 singură. Mă refer la această lume foarte morală și foarte ipocrită. Dar în orice caz, erai domnișoara cu tare, vroiai să te căsătorești, trebuia să pari, fiindcă aparența era absolut esențială. Era, sigur, putem tot și la 4 dimineața acasă sau ai un prieten și te duci și dormi la el. Încep să fie lucrurile acestea. E morala epocii noastre și trebuie să o acceptăm ca atare. La 1900 lucrurile nu se întâmplă chiar așa. Aici, foarte concret, povestea se întâmplă la 1916. Cine sunt protagoniștii cărții? O fată foarte drăguță și un bărbat atunci la fel de drăguț. Pe urmă o să judecați dumneavoastră. E vorba de principele Carol, viitorul rege Carol al II-lea și de Ella Filippi. Asta este sora unui bun prieten al principelui, ăla care s-a născut în același an și în aceeași lună și zi cu el, puiul Filippi. Și ăștia toți trei au copilărit împreună la Pere și la București. Rezultatul, fata se îndrăgostește de băiat și băiatul de fată. De ce rămâne acest jurnal, că e vorba de jurnalul ei, adnotat de el? De ce rămâne interesant? O să spuneți, te iubesc și eu te iubesc. Hai că astea sunt lucruri fumate. Da! Dar omul acesta cu o viață sentimentală foarte tumultoasă, aș zice foarte în răspăr cu morala contemporană vieții lui, trebuie să credeți că a avut momentele lui de inocență, momentele lui de tandrețe, când efectiv a iubit o fată. Și când ea e cea realistă și spune nu o să fim niciodată împreună, ba nu, trebuie să sperăm până în ultima clipă. Bun, ce s-a întâmplat să știe foarte bine, ei se despart, sunt obligați să se despartă și ea e în tren, el e jos și îi spune, dragă, alături de el este o fetișcană brunetă. Zizi, te rog să ai grijă de Carol. Și Zizi a avut cum se știe. Bun, dar e un moment
această trăire intensă și a ei și a lui, care zic eu că merită să o retrăiți. E un moment romantic, e altceva. Și pentru acest altceva, cred că merită. Și contemporană cu ea, asta are un jurnal, atâta tot. Asta în altă e nemaipomenită. Este Zoe Cămărășescu. E vorba de toată viața mondenă a primelor două decenii ale secolului 20, cu bune și cu rele. Știți, istoricii sunt niște personaje periculoase. Pentru că dincolo de carte, ăștia sunt ai dracului, mai știu și alte chestii. De ce știu? De pildă, sunt scrisorile ăsteia schimbate cu erafiliti. Și atunci o să vedeți că ies la iveală niște lucruri. Să duc la baluri. Vai ce bal strălucitor e, dar n-are pantofi. Pantofii s-au rupt, sunt pantofi de mătase, ce fac? Și asta la altă îi scrie foarte bine, dai cu cerneală pe ei. Că dacă era roz, se vedea că e rupt. Dar când l-ai făcut blămarin, nu se vede, totuși. Nici cavalerii și nici toată lumea nu poate să stea să uite numai la papucii tăi. Și lucrurile merg foarte bine. Ele nu mai au nefericirea de a purta corsete. Corsetul, să știți că a fost un chin pentru femei și nu pot să spun că a fost inventat de bărbați și ca să le chimăie. Nu, au fost ele proaste să rămână slabe. Nu pot să rămâi totdeauna slabă pentru că era o nenorocire. Dar s-a întâmplat ceva, s-a întâmplat un lucru mirific și anume al doilea război mondial e încă departe. Când începe primul război mondial, femeile sunt obligate, în număr mai mare decât o făcuseră în întreaga Europa, și sigur și în România, vă spun, în număr mai mare, să lucreze. Și atunci începe o campanie. Campanie susținută și de bărbați și de femei. Să reducem dimensiunile pălăriilor și să tăiem poalele. Și să știți că lucrul acesta are un efect fantastic. Lasă că e o mobilitate extraordinară, dar aici vine și lipsa de măsură. Că dacă eu îmi tai poalele, pun la genunchi, dar de ce să nu le tai și mai scurt? Și tot mai scurt și tot mai scurt. Și atunci îmi apar profesorii de One Step și de Boston, dublu Boston, care înseamnă niște mișcări foarte lascive, foarte rapide, dar care în orice caz trebuie să-mi lase genunchii liberi. De pălării nu mai vorbesc. Este o adevărată modă. În spațiu românesc lucrurile au trecut destul de ușor. În spațiu italienesc a fost o adevărată dramă. Sunt sigură că printre dumneavoastră sunt mulți care au fost la Milano. Scala din Milano se trezește imediat după primul război și a pierdut acustica. Ce s-a întâmplat? Un lucru îngrozitor. Ce este, ce este? S-a găsit un deștept să afle povestea. Până la război, toate femeile mergeau cu fuste lungi și sunetul fusese calculat, acustica sălii fusese calculată după această înăbușire a sunetului. Dispărând aceste poale, acum suna dojit. Sala mare, frumoasă. Ce facem? Au trântit niște draperii și sunetul a redevenit extraordinar. Deci, vedeți cum e povestea, care nu se termină. Nu pot să fac abstracție de o carte reține tot de noi, vedeți? Nota generală, aș spune, în spațiu contemporan românesc este Voităreala. Dacă urmăriți posturile de televiziune, toți critică, toți se vaită și dacă te duci și le spui, dar vreau să prezint ceva pozitiv. Că uite, să faci o carte. Este o
librărie. Bun, eu sunt librarul astăzi și atunci o laud. Da, judecați și dumneavoastră. Uitați ce cadru încântător este aici. Și eu mă duc la un post de televiziune și spun, uite, vreau... Nu, nu, zice, că faceți reclamă, nu e voie. Și, pe urmă, e un fapt pozitiv care ne aduce rating. Dar dacă eu mă duc și spun, păi a fost acolo ceva, și eu i-au lăsat așa și a intrat un porc. Și porcul s-a învârtit, s-a sucit. Asta e o știre. Să știți că nu eu trăiesc momentul ăsta încercând să prezint lucruri pozitive și nu pentru că aș fi în afara timpului meu. Dar se întâmplă și lucruri și între lucrurile extraordinare care s-au întâmplat în spațiul românesc au fost români. Foarte mulți români. Nu se poate să nu vă trezească un sentiment de mândrie români care s-au afirmat în străinătate. Și s-au afirmat nu Oana Zăvoranu sau aia Columbeanu sau nu știu ce, nu. Sunt oameni care ajung profesori, care ajung inventatori. Noi avem tripleta de care vorbim la Sațietate, nu? De Eugen Ionescu. Lucea Eliade și Cioran. Trebuie să-i recunoaștem, nici nu se discută, dar nu sunt singuri, nu sunt singuri. Ori, acest Matila Ghica are neșansa, pleacă de la, e un puștan care pleacă de la Iași, se școlește în Franța și nu se mai întoarce, pentru că e în plină maturitate, e în plină expansiune, fusese până în 1900, până la primul război mondial diplomat, își face un rost de profesor la Carolina de Sud, e mai mult decât prețuit în cercurile foarte elitiste, foarte xenofobe și aș zice neplăcute franțuzești și vine al doilea război mondial și cu el se termină, are rost să se întoarcă aici ca să aștepte ce? Scrie o carte despre numărul de aur, care face furori. Este filozof vitalist. Este inginer. Este marinar. Face o călătorie în jurul lumii. Inginer. Inginer foarte știutor. Dar el e în vacanță și atunci zice, bă, mă duc la New York și o fac pe mecanicul. Știți, un inginer când lucrează ca mecanic, lucrează mai repede și mai bine. Și americanii sunt atât de încântați de el și, dom'le, dar ai o manualitate, ai ceva în cap, de nu-și declinase diplomele. Te numim șeful afacerii noastre, că era o poveste Ford, nu știu ce, la Philadelphia. Te duci? S-a tot dus. Că pe el nu-l interesa să ajungă mecanic șef la Philadelphia. Zici, ce să mai fac în țara asta? Hai să fac figurație. Și face figurație la Hollywood. Și tot așa se baladează prin lume. E, toate aceste amintiri. Că se duce într-o insulă, că se duce, trece prin Spania, că se întâlnește cu monseniorul Vladimir Ghica, care îi venea un fel de rudă, că se duce la Paris. Prieten bun cu Cornoale, cu Paleologul. Cel cu sine înțelege. E foc. Da! Știți ce se întâmplă? Asta, da, da, da. Acum, eu n-am vrut să vă spun că parte din cărțile pe care vi le-am prezentat le-am meditat eu și eu cam știu câtă prietenie i-a arătat sau cât s-au putut cunoaște, pentru că povestea era totuși, Alecu era puțin mai tânăr decât el, însă ăsta este un om atât de prietenos, atât de grațios, istorisește cu atâta sinceritate niște treburi, eu mă rudesc cu el. Și atunci am scrisori de la el către un neam al meu, zice, bă, uite ce este.
Vino să mănânci o glavionetă. Dar știi unde? În Provence. Vii la gara cu tare, mergi așa, o iei la dreapta, pentru că ăștia, glavioneta asta e o pârlită de rață, de baltă, ăștia ți-o înfășoară în frunze de potbal și ți-o pun la fript pe nu știu ce crăcane, nu de fier, ci de lemn de... Adică el avea niște rafinamente din astea culinare nemaipomenite. Și face portrete foarte frumoase ale reginii Maria, ale Marucăi Cantacuzino, ale altor cupoane. El însuși e căsătorit cu o franțuzoică. Istoria poate să continue. Vă îndemn să citiți cartea asta pentru că nu veți lăsa din mână. Este o călătorie de inițiere a unui român. Nu suntem cu nimic mai modești, mai singuri decât Pico de la Mirandola. Eu am tradus-o de drag, efectiv de drag. Și acum apare și ediția a treia, că lumea o citește și mai vrea. Tipul e nemaipomenit. Poate mai puțin talentat, aș zice, dar e o voce, dacă vreți, a secolului lui, rămâne Nicolae Suțu. Ăsta este fanariotul curat. Dacă vreți să înțelegeți fanariotismul în accepția lui persuasivă, insinuantă, de filozofie, de filozofia guvernării, în care trebuie să ți-i cumpăra tot timpul, cât cedezi, cât tragi înapoi, cât profiți tu, cât trebuie să arăți porții al cărei funcționari ești, ești cinstit, ești viclean, ești duplicitar. Aici e o istorie absolut încântătoare. Și dincolo de memoriile politice, el rămâne un foarte interesant economist. Noi n-am avut chiar foarte mulți economiști și cred că lucrul se vede și astăzi. Nici în secolul XIX nu ilustram prea mult treaba asta. Aș vrea să închei cu unul din scriitorii cei mai minunați ai noștri și poate cei mai chinuiți. Și trebuie să vă mărturisesc un lucru. Fica lui, de la 12 ani, Gabi Dufour se numea, a avut o disciplină pe care nu pot să vă spun dacă tatăl ei a inculcat-o sau a simțit ea această nevoie. De la 12 ani și-a scris un jurnal. O să spuneți, păi stai că am și eu un jurnal. Toți avem jurnale, dar le lăsăm zile întregi necompletate sau până la urmă, dar ce m-a apucat? Și la rude nu se vede. Gabi a murit aproape la 90 de ani și și-a ținut aceste jurnale. Jurnalele erau băgate sub pat. Numai eu am numărat vreo 47. Nu știu ce s-a întâmplat cu el. Trebuie să fie în aceste jurnale și niște referiri la tatăl ei. La acest Vasile Voiculescu, de meserie era doctor. Poet, sigur, a fost directorul radioului și a gândit și gândind când se schimbă regimul și vine un regim totalitar, nu e bine, gândesc alții pentru tine. Ce vă spuneam de Mein Kampf, nu? Mi s-a spus că asta este o carte nenorocită, de ce să o mai citesc și eu? Așa s-a întâmplat și cu ei, care s-au adunat într-un grup să numea Rugo, a prins o poveste pe scurt, a făcut o pușcărie absolut îngrozitoare. Dar vreau să închei cu el, de ce? Pentru că vă spuneam, mie literatura mi se pare tămăduitoare, mi se pare că este leacul universal pentru stări de depresie, pentru stări de însingurare, pentru disperarea care ne cuprinde pe fiecare dintre noi. Ori, între aceste cărți pe care mama a încercat să mi le vâre pe gât, să mă scoată din starea de depresie făcută, nu știu ce, o poveste așa, un doctorat trecut în 5 luni de zile,
altă istorie. Tot a încercat mama, mi-a citit de colo, mi-a citit dincolo și nu vibram. Până când, zice foarte bine, aia nu, aia nu, aia nu. Mi l-a adus pe Voiculescu. Și știi că pe Voiculescu când îl citești, mai vrei. Pentru că dacă istoriile lui fantastice te cuceresc sau nu te cuceresc, dar când îl vezi pe Zahei orbul și tot ce se întâmplă cu el, știți foarte bine, nu-l lași din mână. Nu știu dacă... Sigur, e o impresie subiectivă. Eu l-aș socoti scriitorul perfect. Orice pagină o deschizi, o citești, rămâi fermecat, rămâi cucerit de el. Și fără să aibă aceeași tematică, avem în vecinătate un scriitor asemănător, este Cehov. Cehov a intrat într-un con de umbră după Revoluție, că era rus. Și n-a fost singurul. Vedeți, asta este povestea noastră. N-avem măsură. Ori e albă, ori e neagră. Nu mai întrebi rușii. Nu e așa. Dostoievski este un foarte mare scriitor, nu poți să faci abstracție de el, Cehov este la fel. Și așa mai departe, toată această pleiadă minunată de scriitori care încet, încet revin. Că nu-i vorba numai de Bukowski și de oamenii ăștia care s-au implicat, nu? Ăștia sunt scriitori militanți, sunt cu trăsătura asta politică. Nu, asta este literatura curată. Și la Voiculescu, și la Cehov este același lucru. Și pentru că suntem bucureșteni și pentru că trebuie să ne iubim orașul, să-l iubim ca să ne simțim bine în el, să nu ne fie străini, mă îndemn să luați o carte neașteptată, neobișnuită. Nici nu știu dacă pot să-i zic carte. E vorba de Ferestre, din București. Știți ce am făcut după ce am luat-o? Sunt Ferestre și un text în care să leagă puțin, nu? De această fereastră. Eu vă mărturisesc și cred că mă veți imita. Am început să umblu și e riscant. Uite, drumurile știți cum sunt la noi. Leagă divara ca să citez alt monstru sacru. Zice, voi, noi mergem așa ca porcii, cu râtul jos, lotim, ne rupem gâtul. În ciuda acestui risc, am simțit nevoia ca, citind această carte, să mă duc să mă uit la ferestre. Și mi-am dat seama ce selecție fabuloasă, ce deștept a fost acest autor, nemurind acele nenorocite ferestre în cartea asta. O să ziceți, ei și, păi știți de ce? Pentru că acum Termopanul este stăpân. Duceți-vă la Palatul Cantacuzino, o lucrare din la Belle Époque, o lucrare a unui mare arhitect român cu studii la Paris, e vorba de Ion Berindei, și ăștia au pus ferestre de Termopan, e o ogivă, acolo ar fi trebuit măcar atâta, să îi dea un pumn acelui Termopan. Nici asta n-au făcut. E un Termopan alb, drept. Duceți-vă acum pe Calea Victoriei și să-l vedeți. Nimeni n-a băgat de seamă. N-ați reținut isprava celor de la Târgoviște, care în cetatea domnească două lucruri le-au făcut. Toată tâmpăria de lemn a cursii domnești au făcut-o de Termopan, dar asta n-ar fi tot. Cea mai oribilă treabă. Toate pardoserile în palatele boierești au fost din cărămidă arsă. Era moda de la Stambul și până la Paris. Nu, au pus gresie. Veți avea un șoc. Aveți senzația că niște nebuni din vecinătate de la vreun spital de nebuni... Nu mă duceți la Târgoviște! Duceți-vă la Sfântul Dumitru de jurământ! E biserică construită la 1819, e biserică filitească. Deci familia Filitic a făcut biserica. Și până acum 6 ani, pictură, tot ce trebuie. Pe jos erau niște pietre mari din astea, niște plăci. Atâta călcase lumea că se adânciseră. Era când pășeai pe această denivelare. Istorie.
Era emoționat. Și popa a zis, dar nu se poate, asta nu se poate, ce, asta e, e vechitură. Și atunci a pus ca privata publică, sunt niște carouri așa, alb cu roșu. Da. Ce facem? Este... Știți cât costă să le scoatem acum și să punem pietre? Mai e ceva. Și nu le mai aveți pe alea de atunci. Ah, nu, păi popa l-a scos. Ei, da. Istoria, da, ce să vă spun? L-a dus la Ștefănești, da, nu contează. Femeile, să știți că nu se susțin între ele decât arare ori. Dar pe doamna Ghițulescu trebuie să o susținem pentru că e nemaipomenită. E o cercetătoare care merge pe bază de documente și îți recrează istoria, aș zice, chiar mai frumos decât o fac alții. La capătul lecturii cărților domniei sale, o să deveniți profanarioți. Mi-ar face plăcere să ne mai întâlnim. Nu știu dacă voi mai fi vreodată librar. S-ar putea acum, după ce ies de aici, să fiu dojenită, pentru că am înțeles că predecesorii mei în prezentarea unor cărți au reușit să adune mai mult public. Îmi cer scuze. E datorită târgului de carte, nu? Nu. Cred. Fără îndoială. Dar vreau să vă spun un lucru. Ori de câte ori avem o carte în mână, să știți că ne ridicăm moralul. Suntem mai puternici. Informațiile pe care le luăm dintr-o carte se constituie în fond într-o zestre spirituală. Suntem mai buni sau mai răi, dar în orice caz suntem mai bine profilați. Asta este un lucru extraordinar. Și cred că dacă ar fi să încheiem și să spunem ce ne lipsește nouă astăzi românilor, este educația, pe care am avut-o foarte superficial făcută, este măsura, pentru că noi vedem alb sau negru și n-aveți decât să deschideți orice post de televiziune. Arare ori laudă. E bine tot timpul să învrăjbim, să înjurăm, să găsim... Calomniază. Bun, calomniază, dar eu trebuie să scot elementele negative pentru ce? Trebuie să dau și o soluție. Că mi-e foarte ușor să spun care lucru e rău, cu care lucru e prost. Însă, în momentul când sunt informat, mai ales când îmi cunosc istoria, uite cum a fost, colo, ăla ce a făcut, ăla ce a făcut, afară de Partidul Comunist, care fără îndoială, până dumneavoastră poate sunteți mirați. Eu trebuie să vă spun că am terminat facultatea de istorie în 1961 și eu nu am avut oficial o carte a lui Nicolae Iorga în mână. Oficial, prima a apărut în 64, 65. Păi da, dar ca studenți, primele cărți al lui Iorga. Noi n-am avut voie ca studenți să citim din lucrările lui Iorga, din lucrările lui Gheorghe Brătianu sau Ion Filippi. Că ăla era pro-german, că ăla era burghez. Și atunci profesorul XYZ l-au de acolo informația, că de unde naiba s-o ia, dar ce-o serveau în ambalajul marxist-leninist. Nu, oțetea, să știți, are... Nu, am scris. Are totuși. Citau mult. Eu știu că citeam și la școala din ăsta și îmi plăcea că citau în pagină din ei. Oțetea a fost rezonabil față de alții care... Ce să vă spun? Era istoric, real, nu? Institutul de Istoria Partidului, temă de cercetare, mișcarea muncitorească în Bizanț. O glumă, da. Mulțumesc. Mulțumim noi. O să regrete ce ce ai spus. Dacă mă mai... Să păstrează angajamentul cu librăria, ne mai întâlnim. Eu vă sugeram și poate că o să mai discutăm. Vă sugeram ca într-un viitor, așa poate anul viitor, să organizăm aici niște lucruri care să se cheme editura cu tare. Și într-o zi să discutăm cărțile unei edituri. Nu e vorba. Eu pentru o dată sunt subiectivă, știți că
lucrez și cu poliromul și cu humanitatea și cu părintul. Fără îndoială, fără îndoială. Ușoară orgoliile lui care se justifică. Îndreptățite, e capitală culturală. Păi nu este, capitală culturală rămâne. Adică... Ei, ăla e un institut cultural așa puțin mai naționalist. Feriți-vă de chestiile astea de românism, de români veri, deci, de Mircea istoric, Dogan. Istoricul cu un, batag, un pluton între care scrie între el. Cred, este un barbu de plan. E un Lucian Boia, no comentarii, lăsați-l. Mai locuiți în casa dintre biserici? Nu mai locuiesc, fiindcă cu ajutorul Dumnezeu, dar mai ales cu ajutorul dracului. Umai, până de acolo, mai nu la foarte. Acum știu că n-ai dat, adică că am 12 ani și a trebuit să plec și să mă întreba pe care ceva din ceva, ăsta când l-am luat, am spus că... fiecare pagină de aici, dacă aș putea eu cu există o inițiativă de a face acolo chiar un proiect de lege, adică există ceva foarte avansat. Noi am semnat petiții, să știți, adică noi am făcut și am înțeles că este chiar aproape de a se vota. Eu așa am fost informată de un ONG-uri care s-au ocupat. Să ajungem la vârstia aceea. Chiar foarte. Ea, prin sângerea ținută. Cu colegă de grupa mea, am plătat 11 de clasă. De sângerația 50. Și am prins... Ce avea la dezbatere atunci, așa că le făcea cum vrea partidul, le termina. Ce au cei de astăzi este că nu se termină nimic. Păi, e totul aranjat, ne termină. Nu, ne termină. Nu vrea nimeni să termine. Primar, când e cu o presă, cu o presă, asta nu a făcut. Da, cum e? Eu mi-am medicat. Lăcomie, nemărița de măsură. Exact, lipsa de măsură, da. Nu îi lipsea nimic înainte. Da, să fure un pic și să mai dea și altora. Nu, dar el avea 99, tot ce avea și acum, tot ce avea și acum, este inutil. Da, da, nu mai avea. Mama a fost o când a murit, am venit cu tumoare să-i spune fără colbiilii, că se leacă aprobările la voastră. A suportat, fără să-i spună, ca chiar ce se vorbește, m-am trezit cam în asta. A doua figură, după ce au murit, a fost s-au trezit, ei nu s-au mai întors așa cum e ce-o dată pe aia. S-au trezit că nu găsesc loc, au crezut că nu e. Și când au săpat, au văzut că le-a fost dat locul și când a dat răsut, cred că le-a aruncat undeva. Cum puteți să... Dar am venit de aici. Prea bine cunoscută a figură. O groapă pe măsa și ne zice în toți nu știu ce. Tiganii au făcut groapă, atât mai scurt. Să lăsă cu loc. A, bine. Ce bărbun? Dar am venit de aici. Da. Și atunci au cotizat fiecare ca să facă ceva ce trebuia să facă de la început. În astfel de momente au minimat să ne gândim de subdemnitar care întrebam, pe care nu o știu fizica. Mă vreau să calibrată la 38 de distanție și pregătire. Știți povestea asta. Poveste citite, nu știu. Așa, da, așa este. Și mi închipuiam eu, pentru că n-am dezvoltarea. Mie mi-au plăcut seriile la familie Bonerești. Erau delicioase. Lucrurile se întâmplau cu vreo 85. Da, da. După 85 imediată înseamnă plin comunism și rău comunism. Vreți să știți cine m-a aprovizionat? Da, normal. Cred că a murit. Îl cheamă Dan Iosif. El era... cel care... Ăsta revoluționarul? Meseria lui era aceea de vânător de pisici. El vâna pisicile din cartierul nostru, le spinteca, și pielea o dădea la
cooperativele de făcut mânuși. Aveai nevoie să te duci la un doctor, să nu vă supărați dacă sunteți și părinte noi doctor, că nu toți la... Bun, Kent, să pun Rexona și alte tâmpeni, mă fie la el. Și dacă făceai o masă de asta, tot la Iosif apelai. Dragă, îmi trebuie peștele, nu știu care, bani mai mulți. Eu stabileam numele, nu, dar aveam o servitoare, pentru 38 de persoane să punem. Și aveam în curte, în grădină, un cais în care pusesem o tablă și acolo puneam un bevinul, ca să știe fiecare, berea alegrare, cu pia, vizil, gândea, Răzbatul da. Mai la locul lui, venea la noi, noi deschideam poarta la ora 11. Care mai au de la târziu, nu pot să nu trec pe la ei. Și atunci, să bea puțină,